Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un episod din CSGO. Astăzi o să ne uităm, o să tragem cum ar veni cu ochiul peste noul Inferno. Ce vreau să vă zic, fraților? Da, s-a lansat un nou Inferno, știu că toți știți, dar eu am avut PC-ul stricat și n-am avut cum să-i fac review, pentru că știți că am avut PC-ul stricat, da, mi l-am reparat, avea problema la sursă. Da, deci s-a lansat noul Inferno, avem aici câteva fotografii, uite, before și after, vedeți? Ia uite. Nu e mare diferență, adică uite, de exemplu, un A-side doar acoperișul și grafica. Bine, grafica e fenomenală, deci așa. Sper să nu fie Kanyoku. Sper că nu l-au distrus Kanyoku. Ia uite cum era. Ce urât și uite ce frumos, vedeți? Până acum sper că... Ia... Bombside B. Asta numai Bombside B nu e. Asta nu era banana, frate, că era banana. Bă, banana nu e Bombside, ești retardat. Deci scrie Bombside B. Ok, să vedem aici. Ai, nu știu, frate, nu că au distrus CS-ul, dar încep să-l fac să uiți de momentele vechi. Adică eu am joc CS din 2012 sau 2013, nu știu exact. Joc din 2012 de decembrie. Și acolo era CS Surs, era ca CS Surs, era foarte șmecher, era sincer cel mai șmecher joc. Acum, nu știu, mi-a perit un pic F-ul de el, deci avem aici Inferno. Dumbbell. Deci nu știu, pur mai am eu chef de de jocul ăsta după noile update-uri. Dar, da, ce să faci? Asta e, să fac și update-uri la un joc. Nu știu dacă vor lansa un nou CS. Asta e faza, pentru că la câte update-uri la jocul ăsta, mai bine îl țin pe ăsta în update-uri decât să lanseze alt CS. Pentru că nu cred că ar fi prea fericită lumea să afle că au dat banii pe skin-uri degeaba că se va lansa alt CS. Nu se va lansa alt CS. Nu cred. Cel puțin 99% sunt sigur, fără să mă informez, că nu se va lansa alt CS, pentru că cine naiba ar băga 1000 de euro într-un joc? Adică eu ca creator de joc m-aș gândi, frate, au băgat ăștia unii 1000 de euro în jocul ăsta, de ce să fac eu alt joc, să le distrug totul, știi? Adică bine, ei se gândesc doar la banii, dar până la urmă n-am. Eu zic că nu se va lansa. Nu știu ce zice eu zic că nu se va lansa alt CS. Și asta e foarte șmecher, pentru că dacă ar fi lăsat CS-ul ăsta, cum era înainte, sincer, era mult mai jucat. Dar l-au stricat, adică o băga nu știu câte prostii, nuke-ul l-au stricat, nuke-ul sincer, na. Mănușile sincer, alea vechi îmi plăceau mult mai mult mănușile decât astea noi. Dar, mă rog, e decizia lor, e jocul lor. Acum, eu în locul lor n-aș fi băgat atâția prostii, ne băgăm la Tenno, bot kick, round 10, underline defuse, 60, și what the fuck e asta? Mă rog, stați, mă, pă... Like, what the fuck? Hey. Give weapon under... Asta mi-au și skin-uri. Am început cu un... server. Cheats, unu. Wait. Give weapon... Underline AK-47. Așa, am început să-mi iau niște skin-uri, mi-am luat asta, mi-am luat un Safari Mesh și mi-am plac skin-urile mai old school, adică nu Dragon-uri și alea. Și plus că Dragon-uri îmi pizdeam astea, Dragon, bag 1000 de euro în joc, o să mă. AK-ul ăsta chiar îmi place și mi-am luat, mi-amintește de, nu știu cum ar veni eu, mie îmi plăcea foarte mult AK Blue Laminate și Black Laminate. Când jucam acest sim prin 2014-2015 și am zis să-l iau pe ăsta. E frumos, e 3 euro și arată frumos. Și o să mai iau skin-uri, o să-mi iau... Na, pe toate armele o să-mi iau skin-uri, că am vreo 20 de euro o să-mi iau. O rog, hai să începem. Păi ăsta e T-side-ul aparent și... Atât ciudat rău. Like, ce-i asta? De ce-s două ieșiri? Băi, e mai fain cu două ieșiri, pentru că nu mai... Trollerii nu mai pot să-ți facă bloc aici, să-ți distrugă tot match-ul, da? Pana mea, hai să vedem. O să merge prin a doua ieșire, mă gândesc că pe prima o știm. Oh, ok. Vrum. Așa, direct asta e noua formă de troll. Uite aici, pic de pe el, nu pot să stau, ok. Asta e second middle-ul. Ce scrie acolo? Via Dante, ok. Ok, asta e ciudat. Hai să vedem, aici cred că e prima ieșire, aia originală, dar ce avem noi aici, bă, băieți, mă? Este așa mai ciudat, adică... O să urc aici, like? What? Nu pot să urc, nu! Cutia asta apare, poți să treci prin ea! Trec și gloanțele prin ea, perfect! Planțele se duc în spate, vedeți? Deci cutia asta n-are nici pe dracu. Ok. Păi, what? Nu erau ceva aici, aș putea să ascund asta.
Ia să se joacă. Na! Picu, ia. Aici, e bun. Încă poți să te lupți pe middle cu AWP-ul. Asta e bine. Aici, așa... Hai să mergem prima dată pe banana! Wow! Ce schimbare enormă! Și lemnele astea... Ia stați, lăsați-vă să ceresc ceva. Oh! What? Nu mai poți să dai pic pe aici? Like, really? Ia stați. No way! Păi se poate merge, băieții. Dar nu se poate... Poți să cred că o să se... No, dacă pot să merg pe aici, ce mai apoi? A, nu pot. Nu, știți că era faza. Putea, se găsea un bus, până la urmă. Stai aici, sari. Mai e un teammate aici sus, te ridici până... O, poate ridici până aici, după să reiești pe asta, dar nu. Aparent nu se poate ia. Și aici poți... Nu poți să te blochezi, ok. Aparent nu se poate ia. No, nu pot să ajung acolo. Ok. Bă, banana e mult mai șmecheră pentru cei de la City, logic. Pentru că, uite, ăia de la City vor să stea aici, liniștiți. Și asta să-și mă pic. Până acolo pot să vadă aia de la City. Like, nu pot! Cei de la Terra nu pot să vină pe lângă perete! Nu pot! Uite, de exemplu, eu am tras de acolo până am văzut, da? Uite, dacă vine unul pe aici, îl vede direct ăla. Vedeți? Deci n-are nicio șansă. Deci cea mai mică șansă nu are. Practic, dacă ești City pe mapa asta, ai câștigat asta la asta că stai camp aici. Și, da, hai să ne... E bomb side-ul. Deci, au dat remove, era aici un acoperiș. Nu mai e. RIP! Rest in peace, my friend. Ok. Și ce avem noi aici? Nu e chiar rău aici. Dar... Hai să încerc eu ceva. Like... Wow. Și boost-ul ăsta încă mai e? Adică, încă mai poți să-l faci? Nope. Nu cred că mai pot să sari acolo. Hai să mai încerc o dată. Nu cred că mai pot să sari acolo. I really? Nope, nu mai pot să sari. Bă, dar cred că încă poți să dai boost de aici de jos, like, stai așa jos și să dai boost. Habar nu am. Sper că se mai poate. E cel mai OP bloc pentru troll, like, eu știți că eu sunt un mare troller și trolez. Și da, pana mea. Adică nu mă trolez, dar am plătit să mă distrez cu prietenii, nu joc acest joc serios. Adică bine, dacă Joc serios, dacă ceodată trolezi, ia. Da, că te poți urca aici, ceea ce un semn bun. Îmi trec camioane prin fața blocului, habar nu am de ce. Da. Este un semn bun că încă te mai poți urca aici. Și asta e super OP. Uite, stai aici. Bine, 1, 360. Wait. What? Give weapon underline smoke. Molotov. Server infinite ammo. Server infinite. Yeah. What? Really? Da. Deci aparent revin imediat, mă duc să închid geamul că se aude ceva foarte nasol de afară. Așa, au venit nu știu ce mașina lui dracu și lucrează acolo. Deci... What? Lăsa un pic. Smoke grenade. Așa era. Ia? Se pușește acolo sus? No, e imposibil așa ceva. Nu se poate așa ceva. No way, nu se poate. Imposibilă chestia asta. No. E ceva greșit. No! No, nu se poate așa ceva. Înainte puteai să dai smoke până acolo. No. Nu se... Stai un pic. Nu mai e... Nu se poate așa ceva. Skyblocks-ul. Uite, ești chiar apartamentele. Da, uite, sky... Uite-te! Uite, până la se duce la aici, canceros! Puuu, ia, poți să acolo. Fii. Ce de cacao e asta, mă? Ha, chiar asta, ok. Asta e foarte diferit. Aici era o căruță și puteai să sari așa și să sari aici poți. Uuu, nice one. Sari aici poți? Uuu, nice one too. Da. Păi,
Ia, stai, voi așa un pic, că nu cred așa ceva. Na, nu mai e dark room-ul, băieții. Nu mai e dark room-ul. Ce? Dark room-ul meu. Adoram dark room-ul. No! Ce ați făcut? Ce ați făcut cu infernul? Nu se poate. Nu mai e dark room-ul. Oh. No! Fuck! E, dacă te gândești, nu e chiar așa de rău, pentru că o lățit banana și middle-ul a făcut mai ca lumea. Dar totuși dark room-ul, e baza, what the fuck? Ce ați făcut cu Inferno, bă? Gaben, ce ai făcut? Ok. Și, wow. Apartamentele nu erau așa, stai un pic. Wow. Gândiți-vă dacă ați putea, cum ar veni să săriți pe aici undeva, dar nu puteți că vă blochează, e o chestie aici care blochează, dar gândiți-vă să puteți sări pe aici, să mergeți așa în curte, like, să vii după aia pe aici, poți să mergi pe aici așa în continuare, așa o întrebare. Ok. Nice, ești blochează și dacă mergi mai încolo, gata, nu mai e. Ci doar o imagine, cum ar veni, adică dacă încerci să trag. Uite, până aici, după aia, gata, e doar o imagine. Ar totuși, nu se înțelege nimic, like, prin astea poți să treci. Totuși, e, mapa contează, ok. Deci, după ce trecem de asta, aici mă, bombside, ei, uii, și, bă, aici era o mașină, un truck, un ce era, nu mai știu ce era aici. Nu mai jucat pe Inferno, nu mai știu, era ceva aici. Dar puteai să dai pick pe aici, asta e sigur că puteai să dai pick pe aici. Și acum nu se mai poate, like, de ce? Stai, poți să dai... Eu pot să dai pic, cred că, ia stați. Dai nu pe aici, pe aici. Ia. Bă, dar nu pot să dai, uite, câte glonțe am tras pe aici. Bă, dacă vine cineva și la un spus, mai wallbang pe aici. Dar asta e foarte fain, hai să vedem. Wow, bombside-ul chiar e foarte diferit. Chiar e foarte, foarte diferit bombside-ul. Adică... Era mult mai... Dar acum e mult mai, nu știu, mult mai simplificat și mult mai mare, adică, uitați cât de mare e, like, era maxim de aici, nu, chiar, nu știu, e mai mare, e mai mare, adică nu că e mai mare, e mai spațios, că cred că nu e mare diferență, dar aici, păi, oh, perfect, frate, aici, mamă, fiți atenți aici, dacă te ascunzi aici, și stai aici și un imediat o stă gen aici, ai poți să treci? Oh! Nice one! Să-ți... Oba! Uite că poți să sari! Și stă unul camp aici. După aia, un imediat o să urcă aici și stă camp aici. Și încă unul stă camp... Aici. Și gata, e bomb să-i doi a vostru, nu mai are nimeni șanse. S-au dus toți. Deci cam asta este... Bun, hai de eu. Hai să mergem pe aici. Pe aici nu mai merge mouse-ul. Ok, începe să-mi facă fițe mouse-ul. Și pe aici. Nu, mouse-ule, nu văd de astea. Uitați cum mici mouse-ul. Mă rog, trebuie să nu facă fițe. Ok. Păi uite mă că e fain aici, mă. De asta aici. Hai să vedem aici, că vreau neapărat să vedem library-ul. Nu e chiar diferență. Aici știu că puteai să te bagi după asta, cum nu mai poți să te bagi. Și aici era o bucătărie, nu era o cărți, nu era lampa asta, primul rând. Dar nu puteai să te rapești undeva? A, dar oricum e spațiu prea mic. Și asta e city-ul, fraților, aici s-a dus un pic din loc, adică era mult mai... O, tancul, ia uitați-mă tancul aici, băieții. Asta e baza, asta e tank. Se blochează mouse-ul, mă. Ăsta-i tankul nostru preferat, mă. Ce știți voi, mă? Ăsta-i tankul, ăsta e baza. Dacă n-ai tankul ăsta, n-ai nimic. Ok, păi... Da, e frumos, încă e frumos Inferno. Uite, stai aici. Dacă... Da, nu mai poți să salvezi, că normal te puteai băga. Cred că din cauza motorului, da? Dacă sare așa, nici atunci nu te mai poți urca. Oh, fuck. Știți care e faza? Înainte te puteai băga aici și... Da, nu te găsi. Hai să vedem. Deci, fontana... scurios dacă te mai poți urca pe chestia asta. Oh, nice! Dar... Oh, holy shit, ia! Yeah.
Să fie troll așa. Wow! Vine înapoi, vine înapoi, vine înapoi. Na. Wa. Ce? Na, nu e imposibil așa ceva. Ce șmecher. Dacă vrei să te ascunzi aici. Hai. Wait. What? Băi, du-te în mama, mătii. Nu mai merge să mă urc, really. Așa, gata. Like, dacă vrei să te ascunzi aici, îți dai hide aici. Eu să mă urc încolo. Vine înapoi. Nu mai vine înapoi, din câte văd. Wait, what? Na, uite ce prostii fac. Băi, ești... Uite așa. Dar n-am mai sărit înapoi. Aia, bă, really? Oh my god. What? M-am reușit să-l dau eu mai înainte așa. Deci mai chiar, uite așa, uite așa. Și acum sare aici? Nu mai sare, mă. Nu știu, mai înainte am reușit să-l dau acolo sus. Și se tăie acolo și te dai hide. Ok. Aici ai... construcție, cred că se numea asta construcția? Nu știu. Abar n-am cum se numea. Construction? Abar n-am. Știu o biserică acum. Cum o să se numească church. Church, nu știu cum se zice. Oh my god, ce bunny hop-uri. What? King of bunny hops, glumeam. Na, uite, ești șmecher. Aici e chiar un spot șmecher, dar... Ești că-s bombe nucleare astea, frate. Ai, las-o, drecu, în pace. Să știu, un pic să văd. Uite, ești bun de bunny hop prin side-ul ăsta. Foarte șmecher. Dar, doamnă, fraților, cam ăsta este nou Inferno. Sper că vă place. Eu zic că mie îmi place foarte mult. Adică, unele lipsate. N-am zis, mai ce stau eu. Aoleu. Mă rog. Da. Deci, sper că vă place nou Inferno și vouă mie îmi place foarte mult. O să joc pe el. Competitivuri. Acum nu știu. Uite, mă, uite aici nebun. Aoleu, ce bani au văzut mai care fac acum. Mă fix în video, mă, și când nu filmez, mi ies de căcat toate. Da, mă, deci, sper că vă place nou Inferno. Mie îmi place chiar foarte mult, după cum v-am mai zis. Mai vedem că te poți urca aici și stai camp aici sau... Lăsa video acesta. Vă rog. Bă, oricum, sper că v-a plăcut acest episod. Nu ezitați să apăsați butonul de subscribe la canal dacă vreți episod în continuare. O să facem și serii cu CSGO. Adică review-uri la mape, pentru că o să mai bage mape. Cred că o să bage, uite, văd aici Downtown compatibil, nu știu ce. S-ar putea să bage o mapă mai veche din CS care jucam eu prin 2014. Se numește Downtown. Dacă... poate majoritatea nu știți, pentru că nu... Bine, majoritatea, adică ea care s-a apucat recent de CS, nu știți, poate. Dar eu jucam foarte mult pe ea și era mapa mea favorită de CS. Și, na, chiar o jucam foarte mult, dar mă, nu știu dacă, adică nu mai e în joc 100%, dar nu știu dacă mulți o mai știți. Downtown, era mapa mea preferată, adică am și videouri pe ea, am videouri când aveam CSGO, necumpărat, că prima dată, nu l-aveam cumpărat, știți? Nu mi-l cumpărasem prima dată, luasem non-stim, știți, ca să văd cum e. Că mi se pare că a doua lună de când s-a lansat, adică el s-a lansat prin martie sau prin, nu știu, 2012, prin prin martie, prin martie 2012, mă, pe la sfârșitul 2012, prin august, nu mai știu prin când s-o lasă aceste, dar știu că în prima lună sau a doua a apărut și nou stimul deja, adică versiunea cracată. Mamă, dar atunci nu existau skin-uri, nu era nimic, mă jucam de distracție, frate, pur și simplu, și, na, pana mea, frate, mă jucam pe mapa Downtown cu boții. Și se prea foarte șmecher. După aia, peste vreo două luni sau o lună, nici două luni, mai o lună, mi-am luat și zic, și aia, frate, nu știu, îmi plăcea foarte mult mapa aia, sper să se adauge din nou joc. Chiar aș dori eu, fără update-uri, dacă se bag iar update-uri și o fac ca Nuku, o să o urăsc. Bă, sper să se bage mapa aia din nou, v-am zis, fără update-uri pentru că o să fie de căcat și ne vedem data viitoare. Bye, bye.